E, m-am întâlnit a doua oară și m-am apărat de la el, dar eu l-am bătut un om de la facumări. Pentru că eu știam acum să mă feresc de acest procedeu periculos. Să vă mai spun și altul, unul boia cu unul la 62 de kilograme, campion mondial, olimpic, nu-l batea nimeni, domnule. Era regulamentul pregătit în așa fel. Se făcea 3 minute, 5 minute în picioare, 3-1, 3-1 la parter și 2 în picioare, nu știu, era 12 minute de tot total. Stai în parter. Domnule, dar nu așteptam nimic, nu știu ce braț avea, că făcea dublu Nelson, ați auzit de procedeul ăsta, da? Da. Se ducea în parter, domnule, tu de pe bună. Domnule, te lua trei, tu spăgă, te prănuța, îți băgă o noapă pe aici, un braț pe aici, dar de aici nu mai scăpai. Ione, atâta timp. Întoarce Indrex, ca să se bate băieții. Nu, o las, nu. Deci el, ceea ce făcea el, trebuia să-ți bage măcar un braț. Atâta te frământa de aici și atâta îți rupea gâtul că nu mai puteai. Și când îți băga și pe celălalt, imediat se ducea cu tine, du-te, că nu te omori. Până se ducea, îl ducea pe spate. Deci toată lumea știa că face acest procedeu. Băi, și-a venit un finlandez după vreo 10 ani la un antrenor din ăsta, a descoperit cum poate să se apre, domnule. Și l-a învățat pe adversar sportivul lui, cu prima ocază la campionate mondiale, n-a putut să-i mai bage dublu Nelson, iar vă arată eu acum apărare. Și de atunci, domnul Poiac ăsta, n-a mai ieșit nici mondial, nici european, a mai făcut un an de zile și s-a lăsat. Bagă tu vină, poate să-mi bagi tu dublu Nelson. Încet, că nu încă. Așa, vezi, din poziția asta, niciodată nu poți să mai stai de la el sau de la unul. Ce trebuie să faci? Cum să steapă? Nu e nicio filozofie. Uitați-vă la mine cum mă pot apăra. Atât. La mână, uite. A dus mâinile în spate. Atât. Deci asta a fost toată filozofia. Îi rup priza. Dar cu unul nu iei să-i rup. Ia să repetați și voi asta. Atât trebuie să faci. Ia, fă unul aici, faceți doi. Diu, ia, fă și mai ia-ți-o. Ia bulgar, treci acolo. Bagă-i Nelsonul. Bine, așa. Ai văzut? S-a desfăcut priza. Ai văzut? Asta atât, nu fac nimic, domnule. Nu mai trebuie o brață. Așa de simplu e, așa de simplu e. Atât. Trebuie știută. Deci ce procedeu ăsta a ieșit de două ori în limpe, de 5 ori european mondial, că nu știa. Și antrenorul lui a descoperit asta. Și de atât, el a putut să mai îl bată. Da. El nu facea nimic, nici de sus, de împingea, stăcea, dar jos în două minute, când pe stânga, când pe dreapta, lua, strica gâtul singur, ieșea ca o găină moartă. Deci a găsit apărarea și acum nu mai omoară lumea, că știe ce să facă. Ia să-l vedem și pe Ion Gibu, că el mai face înviorare de dimineață, să vedem, să arate și el un procedeu. Hai să vedem. Eu ce pot să vă spun, problema este asta. Când faceți... Ia-ți un adversar, ia-ți un băiat de acolo, hai bulgar. Unul mai mic, aia. Nu de asta. Bine, stai de asta. Păi vă prindeți de aici. Dar nu prindeți să-l simți pe piept. Eu nu plec cu el că nu pot. Da. Deci nu. Lipit de el. Și cât mai jos ca să nu poată să întindă picioarele, să uite. Uite ce om. Uitați-vă la șoldul. Da. Și strâns. Sau? Maestru Berceanu. Eu vezeam te. Maestru Berceanu îți făcea de aici. Dar te prindea că îți lua respirația. Aici e forța. Am muncit la forță. Ăsta are. Are, dar nu mai vede. Ăla e beton. Deci nu vă trăiți cu cât îl iei mai de sus de aici, cu atât treci mai repede cu el. Eu sunt ferea de copțar prăză, de-aia nu... Deci de aici, dar strângi. Voi când vreți să faceți o prăză, lăsați
liber, ca el să poată să miște. Ce așa-i. De ce? Și șurub. Băi, fraților. Hai să vedem. N-am mai văzut un șurub. Berceanu făcea multe, multe pruce de ea. Cum venea să mă apuce, să mă arată, ca și cum ne-am luat. Berceanu făcea multe procedee, mai ales... De aici, și... deci, cu el, în șurub, și se duce. Cine-i? Zic că-l sun imediat. Nu, păi, ia-ți-o numai, ia-ți-o mea de acolo. Haide... Dacă ce se întâmplă? Dacă vreți să continuați să faceți dicte, spuneți antrenorului, maestre, vrem să facem lupte și continuăm. Decât să vă amăgiți, să veniți în sală, să pierdeți timpul aici de pomană, mai bine nu veniți. Noi amândoi am plecat de la țară, copiii amărâți, și ne-am ținut de treabă, am făcut lucruri. Ne-am terminat, nu vă lăsați de școală, mergeți la antrenamente. După antrenamente, chiar dacă nu ieșiți voi primi la învățătură, nu trebuie să aveți numai 10, sau dacă aveți numai 10, e foarte bine. Să îmbinați școala cu sport. Și lăsați prostiile, că degeaba veniți în țară, vă chinuiți aici degeaba și după aia seara mergeți la jocuri, pac, pac, păcănele din ele și calculatoare și... Nu, nu, sportul de performanță nu se face, trebuie să faceți sacrificii. El a fost adversarul meu, el era la Dinamo, eu la Steaua. Procedere, lucru pe brațe. În momentul în care ai început meciul, lucrez, bă, stai la cuminte, mă. Ai început lupta, lucrez pe brațe, aici, aici. Ai încercat e să vă mergea pe brațe. Ai lăsat-te sufocantul. Taci-mă din mine. Ai încercat să intri aici, el vine cu brațul, ai încercat și ai intrat în partea asta, uite poziția. Oricum, pentru că e mai ușor să ridici aici, să ridici din poziția asta, decât să stai, să am plecat. Corcum cu el. La... Uite, ce se întâmplă. Eu am mers pe brațul ăsta, am făcut prinsă pe brațul stâns. El pune brațul fraierul, dar fraierul nu ăsta. Fraierul care nu, pune brațul aici. E, și de aici, așa, am plecat în șurub. Lupt cu el, îl împing, el vine către mine. În momentul în care a venit, deja mă ajută. Îl ajută, folosiți-vă și de greutatea adversarului. Plec în același lucru și la tot de cap. Dacă îl împing și vine peste mine, exact ce a spus Cingă. Cu nu pot, că mă doare mijloc. Se bagă șotul foarte mult și lucrează. Să lucreze picioarele. Îndoim genunchii și aruncare din picioare. Odată cu el se desprinde de salt. Deja fac ce vreau cu el. Hai să vă mai zic eu. La șurub. La șurub. Cine știe de aici apărarea la șurub? Dintre voi. Ia, hai. Vede. Faci șurub, faceți voi doi șurub, face Diu cu Bulgar, hai, faceți șurub să vedem. Ce faci, șefă? Păi te aperi. Cum te aperi? Ce faci? Foarte simplu. Ia, ia. Ușor să nu rup mâna. Stai, fiți atent. Răsucește mâna. El pleacă,
uitați-vă, exact. Hai, hai, merg. Uite. Întorc mâna pe palma în sus și el deja continuă până în jos. Ia uite. Scot piciorul, ia uite. Ia uite. Deja am trecut la asta. Arată cu o dată. Și scoate numai din ochi. De obicei când face șurubul, cade pe, cade el pe spate, nu ca mine. Da, da. Ați înțeles? Ia vină. Hai, uite, deja da. E pe spate. Asta. Nu face el. Repetați voi asta, ia. Repetați de două ori. Așa, bă, foarte bine, bravo. Hai, văzut. Hai, și unul și altul, repetați. Aceeași, da. Îl trântești pe spate. Da, rămâne pe spate. Fără să mai... Pasul înapoi și îl trântesc. La tur de cap contra la tur de cap. Ia să vedem. Uite-l aici. Asta vrea. S-a trei piciorul în față. Da. Și uite-l cum a rămas. Contra la tur de cap, cum o făceați? Și așa poți să-l trântești că nici nu... Se trece la spate, cum ați văzut voi. Eu am pățit cu domnul Călău, chiar rup dinții, cu contra asta. Eu făceam șurub și el făcea contra asta foarte bine. Cum să-ți faci ca ei? Stai, mă! Ce ai, măi? Din poziție. Din poziția asta, ridică poziția. Să fac... Ia, mă, că poate spune. Să poate face aufrazer de aici, ridic. Încerc să ridic, el se așteaptă să plec în partea stângă. Și... Nu pot eu să plec. El se așteaptă să plec în partea stângă. Hey, eu l-am prins și uite, cu un picior, stai mă. Uite, am piciorul de la lui. Pun genunchi aici și plec în partea stângă. Ambele picioare sunt locate. El se așteaptă să plec în partea stângă. Repet, ați înțeles, faceți sau nu? Ia faceți un repetit, voi da. Stai lângă ei și le arată. Nu? Așa, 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 bine. Va să zic că mă păresc, că plec, el se așteaptă să plec și... Stai, ușor, ușor. Ridici, stop. Te lași cu genunchiul, aia e ca așa. Așa, da, da, da. Strângi în plecare. Ați dar în momentul în care eu am brațele întinse, mâinile întinse, în momentul în care am plecat acolo, îmi strâng la fie, că dacă țin brațele acea se răsucește, mai repetați. Și mă prind la fel și de aici. Îi blochezi. Podul nu plece așa pe spate. Și când faceți podurile, am văzut la încălzire. Ia cu podul. Mișcă. Păi nu așa, lasă-te până jos, așa. Să atingi cu... Asta e perfect. Asta e. Dai cu spatele de... Da, ajunge. Stai, stai. Și stai în pod. Puteți să continuați. Uite. Așa faceți, domnul Barbu. Facem, maestre. Foarte bine, maestre. Să știți că facem. Așa. Și putem să arătăm mult mai multe. Arată de intrare. Arată de intrare. Arată de intrare.
Și poate și cu altera. Fiți atenți. Camionul olimpic Vârgulescu făcea asta cu Marton, care avea 160 de kilograme. Și el avea 52. Și avea un clip, avea un clip ca de vioară. V-ați văzut că lucrăm pe brațe. Intrarea la centură. Eu făceam șurub pe dreapta, tur de braț pe stânga, tur de cap prins. Și mai mult intrăm la centură. Încercam aici, el punea mâna, ridica mâna și intram aici. E, în momentul în care am intrat, i-am prins și... Da, i-am prins picioarele, genunchiul, o secundă, mai puțin, bă, ca să-l împie, să nu vadă arbitru. Ai înțeles ideea? Unde ești? Fundul jos! Fundul jos! Dă-te-mă pe partea care poate să le faci asta și în competiție, bă! Hai! Hai, e bine! Stop! Vei n-a băgat piciorul! Stop! Păi... Am piciorul aici ăsta. Dacă vreau să-i fac intrare pe partea asta, piciorul drept în față. Și am intrat. Și aici. Nu? Ia. Da, da, trage, lucrează. Așa? Așa. Și îl ridici. Ia pătul aia, da, care face foarte bine asta și lucrează foarte mult la... De la aici, mai rupe, nu? Ca... Nu te duci așa, rămâi un pic diulă. Acolo, asta face... Bine, tu nu procedeul tău, fă. Acum fă ce ți-a arătat maestru Berceanu. Dar trage-l... Dar strânge cu genunchiile și apropie-te, nu lăsa fundul în spate. Cobori, nu prea lucrează pe bratul drept. Pe piciorul lui acolo. Haide, fundul lui! Deci am intrat cum a arătat maestru Berceanu. Am intrat aici. Îi dau puțin cu piciorul aici. Uite, la... Uite. Îl controlez puțin la picioare. Îl controlez puțin la picioare. Deci... Da. Am intrat la cerul, da? Da. Uite. Îl simți? Da. Dar aia... Trebuie atât de mult intensată, încât să-i sară piciorul. Dacă îi sară piciorul, fluieră n-a nici. Nu-l fluieră, stai. Să facă el la asta și să conducuie. Dacă nu mai o dată, nu se poate. Poate o să rămână în amintirea voastră, ziua noastră care am venit aici, un procedeu care este foarte periculos și foarte ușor de făcut. Deci eu n-am mai apucat, eu am fost și alt victor internațional și când plecat și alt trenor, l-am plecat în America, în Suedia, Franța, Anglia și nu știu multe de. Eu sunt de antrenorii, poate am singur, care a mai rămas în viață, care am școala superioară absolvită la Paris. Școala superioară de antrenori de la Paris. O singură dată s-a făcut în istoria luptelor și de atunci nu s-a mai făcut. Deci, în viață și în voastră, eu am mai rămas singur, care am fost doi în show și cu profesorul meu, Ion Corneanu. Vino, care vin, voi veniți, poate să vă arăt o acțiune care e foarte ușor de executat. Să știți că niciodată, dacă ai bratul aici, trebuie să cauți în așa fel, tu să domini. Niciodată nu o să domini un adversar cu mâna deasupra lui. Mă, n-are cum, nu poate de tine. Dar dacă poate deasupra lui, totdeauna ai posibilitatea să domini pe adversar, mai ales în repriza când ții, cere ăsta în vitru să-i dea pe tine. Nu trebuie să bateți altceva. Uitați sub brațul lui. Uitați-vă aici. Nimic altceva. Eu de aici nu există să nu fac cu procedeu, să se mai scape cineva, indiferent. Uitați-vă cât de ușor mă duc de aici. Mai fac
Nimeni nu trebuie să faceți. Deci să domnul Falbertar, ce-l face? Faci că fuge. Nimic. Dar dacă nu apuci brațul lui de aici, îți duci aici. Nu faci altceva decât să te lași pe fund. Te lași pe... Da. Ce mă arăți pe fală? Și nimeni la fapt, doctorul Burghele, am studiat, dar n-am mai apucat să... Ia, repetați. Să mai fac, pentru că... Diu cu repetați și alții, hai. Și mai am încă un procedeu, vreau să-l arăt, poate că l-au arăt, bine, să mai... Mai aveți tăi care răsunt, așa? Și tu fac tot jos, așa. La șpârghie, bă. Dar nu-i dai ca asta, ăsta dacă e tot acolo, aici o ții. Nu ai rost decât să-l las pe fund. Era procedeul lui Simeon Popescu. Dacă ăștia Așa, vezi? Așa, dar nici nu mă poți aici!
să mai filmez. Nu vrea, nu vrea. Nu vrea. Nu vrea. De ce se vrea? Prietenii mei luptătorii de la București, mari campioni, veniți în satul mare, facem un tur de Maramureș. Un tur de Maramureș, ne aflăm în cimitirul Vesel. E vorba de maestru Cernea, de Berceanu, de Gibu Ion, de Gingă Nicu și Nicolae Baciu. Ei se află aici, ia să vedem, facem o filmare generală așa, cu atâtea cruci, cu atâția care au decedat aici, toate sunt inscripționate despre viețile lor. Haideți, mergeți. Foarte frumos, foarte excelent, interesant. Bine, acum să-i cerci, că nu stau numai cu una. Stătea cu... Ia uite, aici zice că ăsta e zidar, ia uite-l. Toaderul lui Grigore, vene. E mare, nu? Cimitirul. Nu e așa mare, dar... Deci nu mai e un loc, nu? Da, văd că se renovează această biserică.
Se renovează pentru că vin mulți vizitatori. A, uite. Aici este și mormântul lui cel care a început și a scris toate astea. Cum? Luăm bilete. Sigur. Hai că luăm. Hai că venim, îi dăm bani acolo. Luăm. Ne întoarce și vedem. Nu s-a mai văzut tot așa un... Nu, ăsta e unic în Europa cu... Da, păi da, am văzut. Unic în Europa. Uite, băi, frate.